Manualul de căpătâi, învățăturile candidatului Mudava către candidatul Traian. Comisia are în vedere audierea cu Cuvelei de la Cotroceni pentru a vedea dacă a trădat cauza pentru care lupta în timpul mandatelor 1, 2 și 2 și ceva ale lui Ion Iliescu. Deci, totul se leagă. Care vor și să mănânce o broșie de aia cu gustul ăla, ceea ce știm cu toții, că dorește cu orice preț pe domnul Blaga, pe domnul Berceanu, pe domnul Videanu, pe doamna Udrea, să-i asigure ziua alegerilor. Cineva care în fiecare relație de coaliție în care s-a intrat au plecat cu gândul să te păcălească, să te mintă și să-ți fie frică să te ridici de pe scaun, nu văd dificultăți insurmontabile. Decât mici ego-uri de campanie, dar cred că lumea așteaptă de la președinte și alegerea unui guvern competent și extrem de puternic în zona de expertiză. Pentru că pe social lucrurile sunt complicate, dar sunt puțin mai simple. Dacă sunt bani, dacă știi să faci ca un mediu economic, un mediu de afaceri, condițiile de muncă pentru cetățenii care lucrează în privat sau la stat sunt corecte, să vegheze în colaborare cu partidele, că nu poți tu să aleg eu pe cine îmi propune PNL-ul. Nu votați PSD, veniți totuși la vot. Dacă spun că nu, o să spuneți că sunt nesimțit. Dacă spun că da, risc să fiu caragios. Nu. Am învins ca și în 2004. Este un vot care mă obligă enorm. Vă mulțumesc, români! Vă mulțumesc! E o noapte frumoasă pentru democrația românească. E o victorie muncită. Am avut și emoții. Trebuie să o spun. Bună seara, dragi români! Împreună am învins! Noi murim pe arena semnele ura, ca Iisus în zi de Paște. Nu are față de președinte, ci mai degrabă de măgar din sfert, dar face o echipă tare, da, cu Ceachi criminalul grec. Tăi-o dăm, lui Joana tăi-o dăm.